Salutare tuturor și bine ne-am găsit sau regăsit pe acest canal, frați și surori. Astăzi vom continua cu demistificarea Bibliei și în particular cu demistificarea unui eveniment foarte interesant și care până acum nu avea o explicație rațională și de bun simț. Veți vedea de ce acest eveniment nu se putea întâmpla decât în cazul în care factorul uman este implicat de ambele părți, factor care include și greșeala, ceva ce nu poate exista în cazul unei entități atotștiutoare sau atotputernice, ceea ce nici nu este cazul până la urmă, după cum veți vedea. Pentru că această distrugere a fost decisă și realizată de către o parte din oamenii care ne-au creat în laboratoare, după chipul și asemănarea lor, după cum scrie și în Biblie atât de clar. Numele acestor oameni creatori de viață este Elohim, ei fiind cei care au trimis toți profeții de-a lungul istoriei, iar acum, deoarece suntem în era științifică în care putem înțelege totul rațional, Elohim s-au decis să-și trimită ultimul profet, pe Rael Maitreya, căruia i-au încredințat o serie de mesaje revoluționare care se regăsesc în cartea pe care o puteți descărca gratuit din linkul oferit în descriere. Dar acum, iată cum merge mai departe povestea de săptămâna trecută, aceasta continuând cu cataclismul din timpul lui Noe. Să facem om după chipul și asemănarea noastră, ca să stăpânească peștii mării, păsările cerului, animalele domestice, toate vietățile care se târăsc pe pământ și tot pământul. Geneza 1:26. După chipul nostru, poți vedea că asemănarea este izbitoare. În acel moment au început problemele pentru noi. Echipa localizată în țara pe care acum o numiți Israel, care în acele timpuri nu era departe de Grecia și de Turcia pe continentul originar, era compusă din creatori geniali care formau probabil cea mai talentată echipă dintre toate. Animalele lor erau cele mai frumoase, iar plantele aveau cele mai dulci parfumuri. Acesta era ceea ce voi numiți paradisul pe pământ. Ființele umane pe care le-am creat aici erau cele mai inteligente, așa că a trebuit să se facă asigurări pentru ca aceste ființe create să nu-și depășească proprii creatori. Cei creați trebuiau din această cauză ținuți departe de marile secrete științifice, în timp ce erau educați în scopul măsurării inteligenței lor. Din toți pomii din rai poți să mănânci, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. Geneza 2:17. Asta însemna că voi, cei creați, puteați învăța tot ce doriți, citi toate cărțile pe care vi le puneam aici la dispoziție, dar că nu vă puteați niciodată atinge de cărțile științifice, pentru că altfel urma să muriți. I-a adus omului toate animalele pentru a vedea cum le va numi. Geneza 2:19. Oamenii trebuiau să posede o înțelegere amănunțită a plantelor și animalelor, modul lor de viață și felul în care pot obține mâncare de la ele. Creatorii i-au învățat numele și puterile a tot ce exista în jurul lor, din moment ce botanica și zoologia nu erau considerate periculoase pentru ei. Imaginează-ți bucuria acestei echipe de creatori, având 2 copii, un bărbat și o femeie, alergând de jur împrejur și învățând cu înverșunare ceea ce le era predat. Șarpele a zis către femeie: din fructul copacului care este în mijlocul grădinii nu veți muri, pentru că Elohim știu că în ziua în care veți mânca, vi se vor deschide ochii și veți fi precum zeii. Geneza
cu 1:5. Unii oameni de știință din această echipă simțeau o dragoste adâncă pentru aceste ființe umane, creaturile lor, și vroiau să le dea o educație completă cu scopul de a-i transforma în oameni de știință, la fel ca și ei. Așa că le-au spus acestor tineri, care deveniseră aproape adulți, că își pot realiza studiile științifice și că în acest fel vor deveni la fel de învățați ca și creatorii lor. Atunci li s-au deschis ochii la amândoi și au cunoscut că erau goi. Geneza, capitolul 3, versetul 7. Noile ființe umane au înțeles atunci că pot deveni și ele creatori la rândul lor și au devenit furioase pe părinții lor pentru că le-au ascuns cărțile științifice, considerându-le în acest fel ca pe niște animale periculoase de laborator. Jehova Elohim a spus către șarpe: blestemat să fii, pe pântecele tău să te dărăști și țărână să mănânci în toate zilele tale. Geneza 3:14. Șarpele era micul grup de creatori care au dorit să le spună adevărul lui Adam și Evei și ca rezultat au fost condamnați de guvernul de pe propria lor planetă să trăiască în exil pe Terra, în timp ce toți ceilalți savanți au trebuit să-și oprească experimentele și să părăsească pământul. Și-au făcut Elohim pentru om și pentru soția sa îmbrăcăminte de piele și au îmbrăcat. Geneza 3:21. Creatorii le-au dat creațiilor lor elementele strict necesare pentru supraviețuire, îndeajuns pentru a se descurca, fără a mai fi nevoia unui contact viitor cu ei. Biblia a păstrat o frază care se apropie de documentul oficial. Acum că omul a devenit unul dintre noi, mulțumită științei, acum trebuie să ne asigurăm că nu-și va pune mâna și va lua din pomul vieții ca să mănânce și să trăiască în veci. Geneza 3:22. Viața umană este foarte scurtă, dar există o cale științifică pentru a o prelungi. Oamenii de știință care studiază toată viața nu pot să înceapă să înmagazineze cunoștințe suficiente pentru a putea să facă descoperiri interesante decât doar atunci când îmbătrânesc, motiv pentru care și progresul uman este așa de încet. Dacă oamenii ar putea trăi de 10 ori mai mult, cunoștințele științifice ar face o săritură gigantică înainte. Dacă atunci când le-au creat aceste ființe ar fi trăit mai mult, atunci ar fi devenit repede egalii noștri, pentru că facultățile lor mentale le sunt cu puțin superioare celor alor noastre. Ei nu erau conștienți de propriul lor potențial. Acest lucru se aplică în special oamenilor din Israel, care, așa cum am menționat anterior, fuseseră aleși într-un concurs drept cel mai reușit tip de umanoizi de pe pământ, datorită inteligenței și geniului lor. Aceasta explică de ce ei s-au considerat întotdeauna drept poporul ales. Într-adevăr, ei au fost oamenii aleși de către echipele de savanți care se strângeau împreună pentru a-și judeca creațiile. Poți vedea și tu numărul geniilor care s-au născut din această rasă. Și zgonind pe om, l-a așezat în estul grădinii din Eden și a pus heruvimi cu sabie de foc vâlvâietoare să păzească drumul către pomul vieții. Geneza 3:24. Soldați cu arme cu dezintegrare atomică au fost plasați la intrarea rezidenței creatorilor pentru a împiedica ființele umane să mai fure cunoștințe științifice mai multe. Dar, după un timp, Cain a adus jertfă Elohimilor din roadele pământului și Abel a adus de asemenea din cele întâi născute oi ale sale. Geneza 4:3-4.
Creatorii care se aflau în exil sub supraveghere militară au solicitat ființelor umane să le aducă alimente cu scopul de a le arăta superiorilor lor că noi oameni creați erau buni și că nu se vor mai întoarce niciodată împotriva creatorilor. În acest fel au reușit să obțină de la conducătorii lor permisiunea pentru ca oamenii să beneficieze de pomul vieții. Iar asta explică în ce fel au trăit atât de mult. Adam a trăit 930 de ani, Set 912 ani și Enoch 905 ani și tot așa, după cum stă scris în Geneză. Capitolul 5, versurile 1-11. Iar după ce au început a se înmulți oamenii pe pământ și li s-au născut fiii lui Elohim, văzând că fiicele oamenilor sunt frumoase, și-au ales dintre ele soții, care pe cine a dorit. Geneza 6:2. Creatorii care trăiau în exil au luat cele mai frumoase fiice ale umanității și le-au făcut soțiile lor. Nu va rămâne Duhul meu pururea în oamenii aceștia, pentru că sunt numai trup, deci zilele lor să mai fie 120 de ani. Geneza 6:3. Longevitatea nu este ereditară și, mai mult, datorită autorităților de pe planeta îndepărtată, copiii noilor ființe umane nu au beneficiat automat de pomul vieții. În acest fel, secretul vieții a fost pierdut, iar progresul uman a fost încetinit. Când fiii Elohimilor au început a intra la fiicele oamenilor și acestea începuseră a le naște fii, aceștia erau vestiții viteji din vechime, oamenii faimei. Geneza 6:4. Aici aveți dovada relațiilor dintre creator și fiicele umanității pe care le creaseră după propria lor asemănare, producând în felul acesta copii excepționali. Aceste acțiuni li s-au părut foarte periculoase oamenilor de pe planeta îndepărtată. Progresul științific de pe Terra era fantastic, așa că au hotărât să distrugă ceea ce creaseră. Și a văzut Jehova că răutatea omului s-a mărit pe pământ și că toate gândurile și inclinațiile sale sunt rele. Geneza 6:5. Răul în chestiune era dorința ființelor omenești de a deveni oameni științifici și independenți, egali cu creatorii lor. Fiind buni, având în vedere îngrijorarea celor de pe planeta Elohimilor, însemna ca noi oameni să rămână primitivi, vegetând pe pământ. Răul lor era dorința de a progresa, acest lucru permițându-le probabil să-i prindă din urmă pe creatorii lor într-o bună zi. Guvernul de pe planeta îndepărtată a hotărât să distrugă toată viața de pe pământ prin explozii de rachete nucleare. În orice caz, atunci când creatorii din exil au aflat despre proiect, i-au cerut lui Noe să construiască o navă spațială care să orbiteze Pământul în timpul cataclismului și care să conțină o pereche din fiecare specie care urma să fie conservată. Acest lucru era adevărat, vorbind la figurat, dar în realitate și cunoștințele voastre științifice vă vor permite foarte curând să înțelegeți asta. O singură celulă vie din fiecare specie, bărbătească și femeiască, era tot ce trebuia pentru a recrea o ființă întreagă. Aceasta este ceva asemănător cu prima celulă vie a unui fetus din uterul mamei, care conține deja toate informațiile necesare creierii unei ființe umane până la culoarea ochilor săi și a părului. Aceasta a fost o sarcină colosală, dar cu timpul a fost realizată. În momentul în care explozia a avut loc, viața fusese deja conservată la câteva mii de kilometri deasupra Pământului. Continentul a fost scufundat de un imens val seismic care a distrus toate formele de viață de pe suprafața sa. Arca s-a înălțat deasupra Pământului. Geneza 7:17.
După cum poți vedea și tu, este spus că arca a fost ridicată deasupra pământului și nu pe apă. Apoi a fost necesar să se aștepte până când nu au mai fost precipitații radioactive periculoase, iar apa a crescut mereu pe pământ 150 de zile. Geneza 7:24. Nava spațială avea 3 secțiuni. Să faci întrânsa 3 rânduri de cămări, jos, la mijloc și sus. Geneza 6:16. Mai târziu a aterizat pe Terra și pe lângă Noe a purtat un cuplu din fiecare rasă umană pământeană. Elohim i-au amintit lui Noe și a încetat apa de a mai crește. Geneza 8:1. După ce au monitorizat nivelul de radioactivitate și l-au eliminat grație științei, creatorii i-au spus lui Noe să dea drumul animalelor pentru a vedea dacă pot supraviețui în atmosferă. Această operație a reușit, iar ei au putut să îndrăznească să intre în aer liber. Creatorii le-au cerut apoi oamenilor supraviețuitori să muncească, să se înmulțească și să le arate mulțumirile lor binefăcătorilor care i-au creat și salvat de la distrugere. Noe a fost de acord să le dea o porție din recoltă și din vitele lor creatorilor drept mulțumire. Noe a făcut un jertfelnic pentru Elohim și a luat din animalele cele curate și din păsările cele curate și le-a adus ardere de tot pe jertfelnic. Geneza 8:20. Creatorii au fost fericiți să constate că oamenii le doreau binele și au promis să nu mai distrugă niciodată creația lor. Au înțeles că era normal pentru ei să-și dorească să progreseze științific. Fiecare rasă a umanității a fost returnată în locul ei de origine și fiecare animal a fost recreat din celulele care au fost conservate în arcă. De atunci s-au răspândit popoarele pe pământ după potop. Geneza 10:32. Și am încheiat citatul. Personal aș mai adăuga la cele de mai sus și cea mai plauzibilă explicație pentru dispariția dinozaurilor și a brontozaurilor, care acum poate fi înțeleasă simplu și rapid. Aceste animale înfricoșătoare și care reprezentau un factor mare de risc pentru menținerea echilibrului vieții, nu au mai fost recreate odată ce Elohim au decis să reimplanteze viața de pe Terra. Și odată cu asta se evaporă și marele mister al dispariției dinozaurilor, datarea cu carbon fiind o glumă, eu urmând să fac și un video legat de asta la un moment dat în mod special. Fraților, dacă v-a plăcut ceea ce tocmai ați văzut și doriți să vă informați mai bine, puteți urmări playlistul care vă va apărea la sfârșit în partea stângă sus, în care puteți găsi mai multe videouri care merg în aceeași direcție. Nu uitați de asemenea să vă abonați la canal și să activați toate notificările, dând click pe clopoțel, așa încât să puteți urmări fiecare nou video pe care îl postez săptămânal. Alternativ, puteți da un like, un share sau participa și cu un comentariu, iar pentru cei care doresc să ne și întâlnim în viața reală, puteți găsi datele mele de contact în descriere. Eu vă pup pe toți și ne vedem curând!